Școala altfel, să știi mai multe, să fii mai bun, dedicată activităților extracurriculare și extrașcolare, a ajuns la final. În ciuda frigului și a ninsorii, elevii școlii Regina Elisabeta din Bușteni și-au respectat programul de activități stabilit și-au vizitat, printre alte obiective, și Centrul Cultural Aurel Stroie. Prima oprire a fost în holul central, ocupat de expoziția permanentă de antichități, dar și de expozițiile de pictură. Obiectele din muzeul dedicat marelui compozitor și muzicolog român Aurel Stroie, găzduit în incinta Centrului Cultural care îi poartă numele, au atras de asemenea atenția micuților. Cel mai așteptat moment a fost însă cel al activităților practice. Împărțiți în două grupe, elevii au avut de rezolvat puzzle-uri sau au deprins câteva dintre noțiunile de bază ale informaticii. Hai, vină tu, că ești mai aproape de noi, să încercăm noua tehnologie. Da? Îți poți alege și o altă culoare? Adunați în jurul meselor, elevii claselor a 3-a și a 4-a au avut de rezolvat în contratimp o misiune destul de grea. Două puzzle-uri de 2000, respectiv 1000 de piese. Este greu, adunăm toate piesele și sperăm să facem măcar 3 sferturi din ea. Este foarte greu. Câte piese sunt? 2000 de piese. Credeți că o să-l terminați astăzi? Nu. Sigur? Nu, suntem sigur. Da. Poate într-o săptămână, două. Da, mare parte din el? Cred. Mare parte, nu. Da. Au fost foarte agitați, în sensul că au așteptat cu nerăbdare să ajungem și eu sper să fie o zi frumoasă, chiar dacă afară nu este soare. Pornind de la deviza O altfel de școală, o investiție în viitorul copiilor noștri, Asociația Centrul de Activități Recreative și Educative Școala Altfel, în colaborare cu Centrul Cultural Aurel Stroie, au reușit pe parcursul ultimei săptămâni să ofere tuturor elevilor din Bușteni și Azuga o serie de activități extrașcolare de cea mai bună calitate, sub îndrumarea cadrelor didactice sau a specialiștilor în diverse domenii.